borșul de pește gălățean al Tinei. Și tot ceea ce... Să rămână. Și tot ceea ce am realizat este luat de la zero, dar după părerea mea este luat de sub zero. Ai pornit de la sub zero și uite, ai ajuns la un borș cald. Plus că ești la televizor, tot e bine. Miroase a borș. Da, miroase foarte frumos. E borș? Da. Eu nu știu, că nu pot, nici măcar nu pot să găsiți, atenți cum facem. Voi mâncați și eu... Ok, ne... Da. Și eu îmbuc. Da, da, zi da, română, ia, ne... zi română, ia. Ne-mi școala. Ne distrăm. Nu, el, da. Pe, el pe noi. Ne distrează, sau, ne... Da. Entertain. Nu știu ce e aia, că el, tu vorbești în altă limbă și noi nu știm. Poate îți dă ea meditații la engleză dacă te porți frumos. Ceva, că intri în training sau nu știu ce. Ceva entertainer in sau... Training. E... Ți-ai dă la, da, la torch. Ne ții companie și ne... Da. Vă bucur. Asiguri divertisment. Exact, așa, asta da. Este. Iar uite, la vezi, final... Ai găsit o traducere extraordinară. Da, da. Da, doar hai să aveți poftă. Vedeți și voi la final, că tot ce înseamnă după 50 de minute, poftă bună, Tina. Mulțumesc, eu sunt... Mulțumim. Tu ești activat, am văzut, ești foarte activată. Da, într-adevăr. O să vă mai dau și mulțumim. Suica mi se pare un preparat alcoolic destul de puternic pentru gusturile mele. Robert, mănânci gratis, cum e? Mă întrebi din punct de vedere financiar? Să știu. Să știu cum răspund. Deci, din punct de vedere calitativ, al calitativ, așa mă gândeam și eu. Produsul pe care îl gust, având în vedere că eu nu am mâncat până acum ciorbă de borș, exceptând perișoare, nu e doar borș ăsta, este borș, foarte tasty, borș, adică este foarte decent la gust și îmi place. E borș. Mai ales după țuica aia. Da. Ciorba Tinei de borș cu pește, aș mânca-o în condițiile în care am o problemă la stomac sau sunt mahmur a doua zi să-mi revin. Am diferența pus... între borș și ciorbă este că borșul este acrit cu oțet, cu, exact. Cu oțet, cu borș, cu ceva și ciorba își ia acreala da. Din legume, din roșii, din altceva. Eu înțeleg atitudinea asta de românism. Dar hai să nu aducem, tocmai de asta se numește gazda perfectă, hai să încercăm să aducem lucruri nu neapărat noi, cât nu lucruri văzute peste tot. Deci fiți atenți, eu mă uit cât ați mâncat voi. Da. Așa. Și anume, poți să mai zici... rămas și acolo. Da. Și mai urmează. Da. Pe bune? Da. România, deci, anunț! Da, da. Acum urmează să dăm darul, vă zic. Cred că am gătit... puțin cam mult, însă a fost ok, pentru că eu m-am născut la Tulcea și atunci am vrut să fac ceva cu specific pescăresc. Nu aveam neapărat ce să mănânc, dar nu s-a mai putut mânca la un moment dat și abia eram după borș. Mi se pare că dacă aveam și lăutari, era meniu de nuntă. Meri, de exemplu, tu te-ai săturat, se vede în ochii tăi. Marius nu subestima senzația de sațietate a cuiva, sunt șanse mari să greșești. Tu o să guști ce urmează. Nu, eu mai pot. Mai pot un pic. Deci guști. Da. Așa se numește. Da. Următor guști. Păi am zis bine. Da. Bun. Adică desertul. Nu, după. Nu știu desertul cum o să mai intre. După acel păstrăv cu fructele de mare. Urmează desertul, înghețata de fructe. Da. Că vine Tina. Ce anume? Doriți deja de... Nu. Nu, că ne-am... Am pentru un prieten, adică... Da, mă sunase cineva și a zis că vrea de Tina. Da. Da. N-ai terminat de mâncat. Ciorba a fost puțin cam acră după gustul meu. Să aveți poftă. Mulțumesc. E cum ți se pare mâncarea, Tina? Mie mi se pare foarte bună. Ai apucat să guști borșul până acum? Da, am gustat, da, am gustat. Musafirii s-au cam plâns pe la spatele tău, să știi. Ce bine că n-am fost aici. În timpul mesei i-am auzit pe toți că... Le-a plăcut cum am gătit. Mai rămânește doar o zeamă cu câteva legume și o aromă de pește. Adică aș prefera să mănânc ceva mai consistent. Poate pentru că ar trebui să fii doar mai atent la ce e pe masă, zic și eu. Stai. Păstrăvu care? Cu cartofi ai adus niște pește cu cartofi? Peștele era de pus în borș. Serios? Da.
Mamă, ce bof sunt. Hai, genial, m-am scos. Păi vezi dacă te uitai în păhărel? Poate prinzi următorul tren. Mă, în ce situație sunt eu, Tina? Toată lumea mănâncă, eu privesc, mai iau din când în când. O ce aperitiv. O, care îmi face bine, de altfel. Îmi provoacă o stare de bine. Asta este bine. Ceea ce rezultă că de la început până la final m-am simțit bine. Zic bine, Mary? Foarte bine. Acum urmează să traduci tu în engleză. Îți traduc eu mai întâi în românește. Tu nu mănânci, dar nici pe alții nu i-ai lăsa. No, în daneză mai bine decât în engleză. Nu.